Nu. Slăvit și binecuvântat să fie numele Domnului Iisus. Am să cânt cântarea Iisus, Iisus, adu o trezire și în casa mea acum. Iisus, Iisus, adu o trezire și în țara mea acum. Lucrează Tu cu semne și minuni și în țara mea acum. Întindeți mâinile și binecuvântează viața mea. Întindeți mâinile și binecuvântează familia. Întindeți mâinile și binecuvintează biserica. Întindeți mâinile și binecuvintează lucrarea Ta. Iisus, Iisus, adu o trezire și în viața mea acum. Lucrează Tu cu semne și minuni și în viața mea acum. Întindeți mâinile și binecuvintează țara mea. Întindeți mâinile și binecuvintează orașul meu. Întindeți mâinile și binecuvintează biserica. Întindeți mâinile și binecuvintează lucrarea Ta. Lăudați să fie numele Domnului Iisus. Binecuvântează-ne Tu, Iisuse, și ai milă de noi. Iisus, Iisus, adu o trezire și în casa mea acum. Lucrează Tu cu semne și minuni și în casa mea acum. Întindeți mâinile și binecuvintează casa mea. Întindeți mâinile și binecuvintează viața mea. Întindeți mâinile și binecuvintează biserica. Întindeți mâinile și binecuvintează lucrarea Ta. Amin. Domnul să te binecuvânteze. Dragi frați și surori și ascultători al cuvântului, dacă doriți să mai vă uitați, să urmăriți, puteți să vă uitați pe YouTube Marin Rezmer sau Florea Bacocea. Vă mulțumesc!